În a cincea zi a lui noiembrie 1880, în Târgușorul Pașcanilor, vedea lumina zilei Mihail Sadoveanu. Acolo, în vatra Pașcanilor mai exact, pe mâna dreaptă cum ieși spre stolnicenii Prăjescului, se afla o casă în care a locuit familia celui ce avea să ajungă ceahlăul literaturii române. Părinții săi, Alexandru Sadoveanu și Prosira Ursachi, veneau din două părți total diferite ale țării, ca și cum o urzeală magică ar fi fost făcută. Alexandru Sadoveanu, tatăl scriitorului, avea să ajungă în Pașcani datorită profesiei sale de avocat netitularizat, care îl purta dintr-o parte în alta, după capriciile mai marilor săi. Șederea la Pașcani avea să însemne însă cunoașterea celei ce avea să fie mama lui Mihail, frumoasa Prosira, țărancă de la Verșeni, sat situat pe malul stân al Moldovei. Între anii 1887-1891, Mihail Sadoveanu va parcurge primii ani de învățământ la școala primară rurală de la Pașcani, unde îl va avea ca învățător pe Mihai Busuioc, atât de cunoscut nouă sub numele de Domnul Trandafir, cum îl imortalizează opera literară de mai târziu. Sadoveanu îl va considera drept unul dintre cei mai pricepuți și devotați învățători. Prin el se va realiza asupra lui Mihail desăvârșirea educației spirituale a începuturilor. Și nu numai prin metodele folosite, cât prin eroismul de care dădea dovadă dascălul, în condiții vitrege, deloc potrivite unui învățământ calitativ. Școala primară de la Pașcani nu putea să fie însă decât o etapă inițială pentru viitorul scriitor. Pentru urmarea cursurilor gimnaziale, el se va îndrepta spre Fălticeni sau Folticeni, cum i se mai spunea în epocă. Erau aceiași Fălticeni unde învățase carte și creangă, cu jumătate de veac mai înainte. Reședință de județ, târgul avea pretenții mai mari decât Pașcanii și avea să însemne pentru Sadoveanu o verigă esențială a evoluției sale. Gimnaziul de la Fălticeni se numea Alecu Donici. Scriitorul mărturisește că a intrat acolo cu sfială și cu respectul datorat unei școli superioare celei de la Pașcani. În plus, tatăl său se hotărâse să stăvilească vagabondajul fiului, fixându-i reguli stricte și fiind lăsat în grija unei gazde foarte severe. Acestea vor avea loc între anii 1892 și 1897, ani deosebit de importanți pentru pregătirea sa. Căci aici Mihail Sadoveanu avea să aibă parte de profesori emeriți, cum au fost Neculai Apostol la română și George Stino la franceză. Dar și pe Vestitul Ciolac, profesorul de matematici, spaima gimnaziului. Primul an de învățătură se scurge normal pentru un bun învățăcel, însă finele celui de-al doilea an avea să producă o cotitură radicală în existența școlară a lui Mihail. Dintr-o dată și fără putință de salvare, i se deschise misterul de la Nada Florilor. Nada Florilor era ca un continent necunoscut, care l-a fascinat și l-a cucerit în acea primăvară a rătăcirii sale. Căci a fost o rătăcire totală, după cum consemnează cel mai autorizat document pentru perioada respectivă, adică foaia din catalogul școlar. Spune acolo că în clasa a treia a gimnaziului, din nefericire, elevul Mihail Sadoveanu a rămas repetent. Cum s-a întâmplat oare? Intrarea în împărăția apelor, în raiul de la Nada Florilor, a însemnat un așa deliciu, încât elevul premiant, cunoscător extraordinar al limbii franceze și al celei grecești, va pierde orice interes pentru examenele de sfârșit de an. Mai întâi își schimbă prima gazdă, care prea îl ținea în frâu. Se mută la un oarecare Angel Balica, lăutar cunoscut în zonă, care cultivă o filozofie foarte libertină. În orice caz, la Nada Florilor îi se dezvăluie feciorașului nostru frumusețea unui paradis dominat de sălbăticie și ocolit de spaimele civilizației. La vechea Academie Mihăileană, numită apoi Liceul Național și mai apoi Mihail Sadoveanu, învățase carte și tatăl lui Mihail. Venise aici, în 1897, cu emoție și sfiiciune, școlarul de la Fălticeni. Era un colectiv de profesori celebri la Liceul Național. Director al liceului era filologul junimist Vasile Burlă, vestit într-o vreme prin polemicile sale cu marele erudit Hașdeu. La franceză era domnul Bădărău, alt nume mare al epocii, la latină Xenofon Gherghiu, Ion Paul la germană, domnul Lucescu, spaima de la algebră și mulți alții, tot așa de vestiți. Legătura dintre Mihail Sadoveanu și orașul Fălticeni a luat amploare când tatăl său l-a înscris la școala primară numărul 2 în clasa a 4-a. La Fălticeni, Mihail Sadoveanu s-a căsătorit cu Ecaterina Bâlu, fiica gazdei sale, și au locuit în căsuța primită de aceasta ca zestre între anii 1901, 1903 și 1906, 1909. În această căsuță prozatorul a scris 8 cărți. Cu toții cunoaștem însă Casa din Deal, devenită muzeu în anul 1987.
Casa din Deal a fost construită de prozator după planurile proprii în anul 1909, pe un teren cumpărat de la fiica farmacistului Carol Vorel. Aici Marele Sadoveanu a scris mare parte din opera sa. Sadoveanu a fost o personalitate complexă, iubitor de oină, șah, dar mai ales un mare iubitor de natură. Mergea la vânătoare prin pădurile din apropiere, mergea la pescuit prin bălțile Șomuzului, ori la nada florilor. În mod deosebit se simțea atras de păduricea Buciumeni, atât de frumos descrisă în Dumbrava minunată. Și astăzi mai există scorbura în care Lizuca și cățelul Patrocle s-au adăpostit peste noapte. Mihail Sadoveanu, una dintre cele mai mari personalități ale literaturii române, și-a dedicat viața artei scrisului, lăsând în urmă o operă vastă și valoroasă. Parcursul său literar a fost marcat de etape diverse, de la debutul în presa literară până la consacrarea ca prozator de seamă, preocupat de istorie, tradiții și natura umană. Sadoveanu a debutat în anul 1897 în revista bucureșteană Drac cu schița Domnișoara me din Fălticeni, semnând sub pseudonimul Mihai din Pașcani. Un an mai târziu a început colaborarea cu publicația literară Viața Nouă, condusă de Ovid Densusianu, unde a scris alături de personalități precum Tudor Arghej și Nede Cocea. A folosit atunci atât numele său real, cât și pseudonimul Mese Cosbuz. Deși inițial atras de poezie, Sadoveanu a decis să se concentreze pe proză realistă. A publicat texte în reviste precum Opinia și Pagini literare și, pentru o scurtă perioadă, a editat și tipărit cu propriile forțe un jurnal intitulat Aurora sau Lumea. În anul 1900 s-a mutat la București cu intenția de a studia dreptul la Universitatea din București, însă pasiunea pentru literatură l-a determinat să renunțe la această carieră. Frecventând mediile literare și artistice ale capitalei, și-a consolidat convingerea că destinul său era legat de scris. În anul 1916, Mihail Sadoveanu publică romanul istoric Neamul Șoimăreștilor, o operă ce reflectă pasiunea sa pentru trecutul românesc și evocarea epocii medievale. La scurt timp după, în 1917, apare volumul de reportaje și impresii de călătorie 44 de zile în Bulgaria și războiul balcanic, inspirat din experiențele sale în timpul conflictelor regionale. Odată cu intrarea României în primul război mondial, între 1916 și 1917, Sadoveanu se refugiază în Moldova, singura regiune a țării rămasă neocupată. Acolo își continuă activitatea literară, înconjurat de prieteni și colaboratori precum Tudor Arghej și George Topârceanu. În anul 1919, împreună cu Tudor Arghej, fondează la Iași revista Însemnări literare, un important spațiu de manifestare a noilor curente literare. Activitatea sa este recunoscută oficial în 1921, când devine membru al Academiei Române, o distincție ce marchează consacrarea sa ca scriitor de prestigiu. 5 ani mai târziu, în 1926, reprezintă Societatea Scriitorilor Români la Congresul de la Berlin, alături de Liviu Rebreanu, consolidând astfel legăturile literare internaționale. Un moment de referință în creația sa vine în 1928, când publică volumul de povestiri Hanul Ancuței, o capodoperă literară ce îmbină lirismul cu epicul, prin evocarea vieții și tradițiilor moldovenești. Povestirile din acest volum sunt considerate o expresie desăvârșită a geniului narativ sadovenian. În 1948, Mihail Sadoveanu publică romanul Păuna mică, continuând să exploreze teme istorice și sociale. Un an mai târziu, în 1949, este ales președinte al Uniunii Scriitorilor, o recunoaștere a contribuției sale remarcabile la literatura română. Astfel, Sadoveanu rămâne o figură centrală a culturii naționale, cu o operă vastă și complexă, apreciată atât în țară, cât și peste hotare. Între anii 1925 și 1930, Mihail Sadoveanu traversează una dintre cele mai productive perioade ale carierei sale literare, publicând o serie de romane apreciate de critici și cititori deopotrivă. Printre aceste opere se remarcă Baltagul, considerat una dintre cele mai valoroase creații ale literaturii române. Publicat în 1930, romanul reprezintă o capodoperă a prozei sadoveniene, explorând tema dreptății și a destinului prin povestea simbolică a Vitoriei Lipan, o femeie puternică din lumea arhaică a munților moldoveni. Activitatea literară și contribuțiile culturale ale lui Sadoveanu au fost recunoscute nu doar în România, ci și pe plan internațional. În anul 1955, îi se acordă prestigiosul titlu de erou al muncii socialiste, o distincție ce reflectă aprecierea pentru opera sa vastă și angajamentul său cultural.
Mai târziu, în 1961, primește premiul Lenin pentru pace, confirmând recunoașterea internațională a contribuției sale literare și umanitare. Trecerea în neființă îi va fi grăbită de dureroasa moarte a celui mai mare din fii, Dimitrie, petrecută în 1955. În ultimii săi ani de viață, Sadoveanu își păstrează până la capăt dorința de a fi alături de natură, pe care o spionează cu aceeași curiozitate și tinerețe, cât îi va da voie boala. În penultima zi a vieții sale pe pământ, ascultă versuri din celebra odă eminesceană, iar pe 19 octombrie 1961 va intra în lumea umbrelor, alături de strămoși. Este înmormântat la cimitirul Bellu, alături de Eminescu și Caragiale.